Salut, sunt Alex, bine venit la The Unlike Show, emisiunea ta cu subiectele mele. Trebuia să fie o emisiune normală în care să vă zic despre polițistul din Arad care s-a dovedit a fi mai bea decât șoferul pe care l-o oprise. Pentru că avea o alcoolemie de 0,9, el a fost dus la spital pentru recoltare de probe. În mașină el și-a dat seama că un milițian din spate era mai turtă decât el, așa că a sunat la 112 și l-a reclamat. S-a dovedit că polițistul avea 1,25 în aerul expirat. Tu ai seama ce poveste era asta? Dar ne grăbim! Sau să vă zic că de acum încolo în Vegas puteți să plătiți stripărițele cu Ethereum, un Bitcoin sau orice alt cryptocurrency pentru că au tatuaj cu QR code pe braț? Sau voiam să vă arăt o trupă de dans din America care a impresionat la America's Got Talent? De fapt, cred că am timp să vă pun puțin clipul. Sau femeia care și-a pierdut inelul de logodnă în urmă cu 13 ani. Dar ghiți ce, a ieșit un morcov prin el și l-a scos la suprafață. Sau eclipsa de soare, care la noi nu prea s-a văzut, dar vă las în descriere câteva clipuri de la NASA să vă uitați cu ochelarii de protecție. Sau cum au început traficanții din Mexic să introducă droguri în Statele Unite cu ajutorul dronelor. Asta ca răspuns la marele gard al lui Trump. Sau despre dildăurile din Game of Thrones, aia cu sabia lui Jon Snow, Valerian, Longclaw, știți cu toții ce neba. Chiar le recomand, e ceva ce nu trebuia să spun. Și acum clipul pentru care am decalat întreaga emisiune, cum să ne demachem cu Maria Dragomiroiu sau cu Irina Login, nu vreau să fac reclamă, cu Irina Login. Obligator, seara, vă demachiați, dar cum? Ratatatata! Luați ulei de măsline, cu lapte, eu știu, doina sau lapte apidermin, nu vreau să fac reclamă pentru că lapte apidermin pun eu. Nu vreau să fac reclamă, cu lapte doina, cu apidermin, cu apidermin. Mergeți lângă chiuvetă, aveți apă caldă, sper. Mergeți lângă chiuvetă, aveți apă caldă, sper. Pentru că mi-a venit bine acum să vă mai arăt o dată pentru gușulița care se formează chiar de la 30 de ani. Pentru gușuliță asta este, uite, una, două. Și acum să-i luăm sfatul cum să scap de gușuliță care apare până la 30 de ani, eu știu că am 26. Deci începi ușor, că nu știi, la început ești prost. Începi ușor, te depărtezi încet. Și apoi începi să dai, Jesus Christ, mi-am mușcat limba. Și duceți. Încet. Să aveți mâna foarte, foarte liberă, foarte degajată. Cred că I'm getting the hang of it. Deci încep ușor. Azi zice că e cam clip acum. Schimb așa lateralia, nu face asta, dar eu, uite-mă, știu să mai schimb. Mâinile, da, degetele. Începe ușor. Deja sunt roșu, dar noroc am barbă. Mai pot. Deci dacă faceți asta zilnic, eu deja încep să simt diferențele. Da, uite ce slab sunt. Deja m-am... uite, gușă, zero, slab, băț. Și mergeți până când aveți răbdare. Acesta este tot tratamentul. Lăsați cremele sofisticate, lăsați că nu vă ajută la nimic. Nu mai folosiți creme sofisticate și alte lucruri. Faceți asta zilnic și... eu nu vreau să fac reclamă. Da, folosiți apidermin. Anunțul săptămânii vine astăzi sub forma unui plic mail time pentru cine se uită la Casey Neistat. Două invitații. Și un scris frumos.
Bună, Alex, te invităm la petrecerea din pădurea de pe marginea lacului Cernica pe data de 1 septembrie, o petrecere unlike the others, sperăm noi. De atmosferă se ocupă DJ Vasile. Când ați mai fost voi la o petrecere în care punea muzică DJ Vasile? Vremuri. Tot ce trebuie să iei cu tine e cheful de petrecere. Locația exactă, nu o să vă spun. Ne vedem acolo, Ela și Ioana. Mulțumesc foarte mult, Ela și Ioana. Două invitații, eu sunt single, deci, na, Virgil, văd, găsesc eu pe cineva pe Tinder. Așteptăm în continuare anunțurile voastre în rubrica de comentarii și nu uitați că puteți găsi mai multe informații despre știri în linkurile din descriere. Eu am fost Alex. Hai. Sau despre polițistul din Arad care s-a